Tanti Mariana de la etajul 3 s-a combinat cu instalatorul A. Deci un fel de haiku, ok? A venit să-i repare caloriferul instalatorul. Doamna Dorian Gray, știi? Asta e un fel de Magic Mișu, știi? E Magic Mitică. A venit să-i repare caloriferul, dar nu a mai plecat. Îi repară acum toată viața. Deși se plânge că nu are presiune, noaptea are putere să țipe. Și tanti Mariana își ia țeapă. Ok. Unde? Tu de unde știi că s-a întâmplat asta? De unde știi că tanti Mariana s-a combinat cu instalatorul? Ce fel de bârfe aveți voi în bloc? Asta la scară sau trebuie să ne zici mai multe detalii despre... Grupul de WhatsApp. Grupul de WhatsApp? Ai idee, am un grup de WhatsApp. Cu tanti Mariana? Nu. O excludem, suntem Mean Girls de la blocul 8. Scarabe. Scarabe. Deci voi aveți grup de WhatsApp la bloc. Da. Și pe tine te-a dat invite, deci tu mai special așa. Sau cine e invitat? Că tante Mariana e și eu, e locuitoare în bloc. M-au invitat, m-am mutat pe scară, mi-au luat. Așa cu... Da. PC. Hai la noi, în WhatsApp grup. Unde stai? În București? Sectorul 2 înapoi? Sau ce să... Sectorul 3? Înainte, da? Așa, și la sectorul 3 acolo. Și tu ești parte de WhatsApp grup. Dar nu toată lumea e parte de WhatsApp grup. Ăsta e așa exclusivist. Care sunt condițiile de a intra în acest WhatsApp grup? Nu știu să te prindă pe scară, că eu nu m-am prins pe scară. Păi doamna Mariana a prins-o în casă. Depinde unde prinde instalatorul acolo, ok? Unde prinde instalatorul, acolo te... Dar toate bârfele sunt acolo. Ce bârfe mai aveți? Deci tanti Mariana. Tanti Mariana câți ani are? Nu la mine. Tanti Mariana... Acum mă dezic de tanti Mariana. Mă dezic. Tu. Nu la tine în bloc, tanti Mariana? Nu. Ah, ok, deci ăsta e alt... La mine este limbricul drogat de la... Limbricul drogat? Asta e România lui Nicușor Dan, vezi? A intrat și acum... Până și limbricii se droghează. Își bagă în venă. Mă gândesc că limbricul are o venă. Shout out dacă ați avut limbrici. Cine e limbricul drogat? Asta e numele lui de scenă sau? E un vecin de la etajul 2. Și his stage name is Limbricul drogat. Pe grup, da. Are și... E și în grup? Nu. Ok. Dar voi vorbiți pe la spate, pe la spatele digital. Nu particip, eu doar citesc. Eu nu sunt parte din problemă. Eu sunt doar consumatoare de bârfe. Eu nu mă uit la insula iubirii, eu mă uit la scara iubirii. Hai, și tu ce faci așa? La muncă sau când citești bârfele astea? Eu nu mai lucrez. Nu mai lucrezi? Ai tipe! Acum ai limbricul drogat, tante Mariana, avem... Și el are timp, eu ne-am dat demisia în același. V-ați dat demisia amândoi? Ești like... Nicușor Dan România, ok? Plătim primii bani de la gay. Ce lucrați voi înainte? La Rompetrol! Și acum a dat pe ulei, ha? Vă mulțumesc. Nice, acum așa, lucrați la Rompetrol, ce făceați? La benzină? Puneați, scoteați. Erați la birou. Inspector de calitate. Inspector de calitate la benzină? Păi e diesel? Dar și tu ce făceai la Rompetrol? Amândoi lucrați la Rompetrol? Am lucrat. Ați lucrat, da. Dă-i dracu, niște nenorociți. Assholes. Câți ani ai? Ok. 40 de ani, ești singur? Momentan? Dar după ce termini inspecția de calitate, de ce te-ai despărțit de ultima ta parteneră sau partener? Totul e lung în povestea asta sau? De ce? Ea a zis nu, tu ai zis nu? De comun acord. Deci ieși, mă, de aici. Ok. Dă-te tu drept, ok? Ne întoarcem la Rompetrol. Ok? Deci vreau acum să amândoi șomeri. Nu. Se schimbă povestea.
Da, suntem freelance antreprenori. We are learning, învățăm să facem matcha. Ne ducem la școala specializată de matcha de la Pitești. Lângă câmpul de matcha, cultivăm matcha, îi dăm cu grebla la matcha și după aia... Nu, pe dacă îți dai demisia, tot șomerești, nu? Că șomerii înseamnă n-ai trabajo, nu? Aia e. Dacă e Spanish, n-ar putea părți. Da? De șomer primești și șomaj. Șomaj. Deci tu ești mai rău. Eu și mai rău ca șomerii, mi-a dat demisia... Eu trăiesc după bârfele de la Limbricu, știi? Aia e, dacă nu era Limbricu, muream de foame. Eu mă susțin cu bârfa din bloc, știi? Și acum care? Aveți un plan? Dar știați amândoi că vă dați demisia? Sau v-ați făcut o surpriză? Salut, Iu, dragă! Salut, dragă! Am o surpriză. Și tu? Nu știam că o să plecăm în același timp. Dați afară! Și acum vă căutați joburi sau luați așa? Aveți niște savings, ceva, niște... Eu am primit salarii compensatorii. Păi cât vă? 1, 2, 3, 4, câte luni? 8 luni! Hai dracu, la Mon Petrol cu toții, ha? Vezi, dacă... Asta s-a întâmplat și cu Călin Georgescu. De-aia n-a muncit el 7-8 ani. A lucrat la Ron Petrol, 12. A lucrat la alt petrol. Hai, să ok. Și tu, sărare, tu, săr. Tu ai primit și tu un compensator, ceva? Sugem amândoi la aceeași tuță. Pun intended, ok? Și acum vă căutați, luați... Chestia e că e bine, că e vara, știi? Și ești liber pe vară. Vara, acum te duci la un eforie sud, eforie nord. Eu am filmat tricori, adică mor de foame. Eu am o firmă de măsurători radiometrice și mor de foame. Tu ai o firmă de măsuri radiometrice? Da. Like, Măsurători. măsurători. Deci măsurători știu ce e. Radiometrice. Radiometrice e când cauți la... Vine la și bate la ușă, încercați să vedem filtrele. Ok. Deci tu ai o firmă de măsuri radiometrice. Deci când mergi cu bățul și like tic, tic, tic. Nu chiar așa. Dar cum deschizi o firmă de măsurători radiometrice? Asta era visul tău când erai mică? Am văzut... Asta, deci, tu n-ai văzut The Lion King când erai mic, ai văzut Cernobâl. Vrei să te aproape de Cernobâl. Deci aproape de Cernobâl? Ia, pune mâna asta de câte deci dai. It's ok, nice, ok. Era aplauze pentru ei, ia, bravo lor! Șomerie, meserie, bravo! În liceu am decis cu fostul să facem sex în mașină. Somebody's dead. La jumătate de oră după ce am apucat, de performanță, nu? Ce vremuri la tinerețe, cineva ne-a bătut în geam să ne spună că suntem parcați în aleea privată a prietenului lui și ne-a văzut pe camere de când am apucat. Asta menționează că după 30 de minute. Deci am avut ăsta post-nut clarity. Deci bă, gata, că acum nu mai am de unde, știi? În ce mașină faceați voi sex? Era Dacia? All-seat? Trabant. Trabant, stai că dacă făceam sex în Trabant, se ducea dracu Trabant. Se ducea... Într-un Ford Focus? Dar ați lăsat scaunul jos? Spatele de spate la All-seat? La Ford, ok. Creați în față. Da, cred că nu se vedea bine în mașină. Deci am văzut... În față și pe... Primiți sucolindu! Era și iarnă, deci merge. Ok, very nice. Și da, s-a murit în geam așa o leacă, nu? După aia ai dat geamul jos? Nu, fostul s-a dat jos în chiloți și bocanci. În chiloți și bocanci? Și nu era frică de șrincăci? S-a zis... Era un fel de... Cine e la care spune chestii din bocanci? Sfântul Andrei? Sfântul Nicolae. M-am confuzat cu Sfânții. Nice. Și după aia ați reînceput? Ați plecat? O stradă mai încolo, ok. După strada Alunișului? Într-o parcare unde mai erau vreo 3 mașini care se face. Unde e asta? În București? Unde?
În Câmpina? Câmpina, dar... De-aia, cu vișine. Bravo, sunt felicitări, bravo! Sex în mașină în Câmpina. Tata aia a vrut să se căsătorească după ce a murit mama aia. Bă, așa, bravo. Nu știu, tu râzi la mama aia, tata aia sau că a murit? De dracu să moară. Că votează pentru Simion. Ok, deci tata aia a vrut să se recătorească după ce a murit mama aia, pentru că suferea de singurătate. Nu lasă dacă râde. Râde, așa, înăuntru. După ce ne-am dat toată familia peste cap să găsim o soție, la scurt timp nu a vrut să se mai căsătorească, căci că femeia asta doarme prea mult. Nu vrea să se căsătorească ca să doarmă. Vrea să ducă în parcare, în Câmpina, să vișine și el ceva, știți? Ironia e sorție că și tata aia doarme mai toată ziua, la fel. Dar alea 2 ori când e tras, fute, știi? Ok, bravo. Și ați găsit până la urmă ceva pentru tata aia? N-ați găsit, nu? Mai e viu tata aia? Sau e țeapă? Din alte motive, clar. Să lăsăm să termine. Am fost cu un tip la date și în timpul unei plimbări pe lângă Dâmbovița s-a scuzat că trebuie să facă pipi în apă. După ce a terminat, m-a luat de mână. Și mi-a spus, stai liniștită că e mâna cealaltă. Ăsta a fost așa ca Zorro. Și după aia ce ai făcut? Ați mai fost la un alt date? Unde ești? Ești acolo? Faci cu mâna? Cum te cheamă? Elena? Și unde l-ai găsit pe băiatul care a făcut pipi în Dâmbovița? Pe Bumble? Pe Bumble e ăla care băiatul nu știe nimic? Dacă îți dă femeia swipe, ești in. Tot ce trebuie să faci să nu te piși în Dâmbovița. După aia să zici... Ați mai fost la un alt date sau? N-ați mai fost, da? Pe cât a durat date-ul după ce l-a luat mână? 10 minute sare, trebuie să mă duc acasă, mă piși și eu. Pa! Piși-te în Dâmbovița. Ce nu ți-e râi, că-ți dau case acum, e rușine. Piște, dă-i, jet, știi? Acum ești sigură să ai găsit pe cineva în Bumble? N-ai găsit? Deci ce? Hai să vedem dacă găsit pe cineva în asta. Ce? Nu mai trebuie, ok. Nu mai trebuie. Adică nu e așa rău. As far as worst dates go, nu e așa de rău. Câți ani aveai că s-a pișat el în Dâmbovița? 30. Băi, am zis că era așa, la 18 ani, mă duc și eu să pipi. Ăsta, 30 de ani, a scos instrumentul de 30 de ani, care alt miros la urmă. Cu ce se ocupa băiatul? Ai țin minte ce profesie avea? Era bucătar. Ține și nouă restaurant, să știm, să... Deci din lac în puț, știi? Din lac în puță. Bravo. Și acum nu mai caut, nu mai trebuie nimic. E ok. Acum așteptăm ChatGPT, știi? Și cu cine ești aici? Cu prietenă? Cu prieteni? Cu neamuri? Colegii de club. De club? Ce club? E club 99, da? Vă duceți la bumții sau? De taekwondo. De taekwondo? Taekwondo, taekwondo. Taekwondo e când te bați cu
Când te bați cu chinezii, nu? Taekwondo e, nu, e corean, nu? Corean. Și noi în lume. Voi faceți taekwondo așa, pentru că în fiecare zi, bă, e dedicat așa. Dar sunteți olimpice ăsta la concurs sau? Da. Da? Sunteți olimpice? Eu sunt. Și eu nu mă piș și vomitat. Eu mă piș pe concurență. Vă duceți în fiecare zi la... Unde? La ce oră? Seara, după muncă. După muncă. Deci voi la 8 seara vă duceți la taekwondo? Ăsta e date-ul. Taekwondo nu știu, că știu cum e ăla, cu jiu-jitsu te pune între craci. Nu e cu craci la taekwondo, e cu săltată peste spate? Everybody has a fetish, știi? Cu craci în cap, adică e prins lângă... Fără prindere. Ok, bravo, taekwondo, să trăiască sportul. Dar aplauze pentru ei. O prietenă era combinată cu un tip care nu vorbea niciodată. Și mereu când ieșeau în oraș, îl apuca diarea. Asta nu era pe cuvinte, era pe fapte. Păi și tu cum? Deci, voi, fetele, când vorbiți cu ei, tu te duci la o întâlnire și te duci acolo și ăsta... diarea. La ce punct în meeting-ul ăsta, în date-ul ăsta, îi dai mesaje ei și zici, bă, ăsta se cacă pe el. Dacă stă la WC pe 5 minute sau când? Dacă trebuie să pută. Deci pentru tine standardul e dacă se cacă pe el lângă mine. Știi, dacă se cacă pe el în fața mea, nu e bine, că nu e bine. Că am și eu limită, știi? Dar dacă se cacă pe el și vine cu chioții căcați, e ok. Nu ce mă în chestiile astea mai disgusting așa. Ai vreodată o problemă când a fost acela la date și... Nu? Așa? Cred că i-a fost. O, dă-mi pe tot la nouă. Ia s-a căcat pe ea! Râs tu râs, dar nu râsul tău, știi? E râsul plânsul. Vrei să dai mai multe detalii? E roșie ca globul de Crăciun, știi? Am intrat cu o prietenă în baie să vomite. A? Și și-a băgat degetele pe gât. Acum, dar... Mai încolo... Am ieșit pe rând și o altă prietenă a crezut că era murdară pe degete din alt motiv. Suntem ambele fete, eram la un eveniment. Deci am două de baie și aveam degetele murdare. Nicu Jordan, ok? This is the Romania you voted for, ok? S-a dus la eveniment și lesbienele în baie. Și bagă degetele pe gâtul unei alte. Și după aceea, dar de ce ar trebui să-l vomite? Că a fost și ea de ochiată sau ce? Îmi dai niște detalii? Ce ați făcut? Ce a făcut? Da, shot-uri. Shot și... Da, a vrut ea să-și bage degetele pe gât pentru că se simțea rău, da? Ok, și... Bă! Asta e un fel de truc care îl înveți cu clasa 9 sau când? La 12 ani? Dar acum e ok și ea. Da, a fost la Bistrița. Au scos draci în ea de acolo, a fost la... Are un popă la Bistrița și a zis, mai că de acolo... Nu mai băga degetele pe gât. Ține degetele în mână. Dar voi faceți party mult așa? Tu câte ani ai? 20. Da, ok, deci este la vârsta de party, știi? Dar acum vă duci la party așa, la club, știi? Tu duci la club, cât de des te duci la club? Păi mă trebuie să fac cineva să e la club. Vrei să duci la club? Nu neapărat. Tu ce faci? Ce studiezi? Psihopedagogie specială. Nici nu știu ce dracu e aia. Ce la gen? Psihopedagogie specială? Da. Gen pentru copii cu nevoi speciale? Da. Felicitări. Mersi. Și cum te-ai gândit să studiezi I'm not even trying to make a joke. Like, psihopedagogia pentru copii cu nevoi speciale. Spune-mi, te
Eu am dislexia, Oleac, așa. Dar zi. Am dat cu banul. În copii cu nevoi speciale? Sau? Am zis, ce studiez? Da, ai avut două opțiuni? Ai avut două opțiuni. Ia, zile tu, șomerul. Câte opțiuni ai avut? Ai avut și tu aceleași opțiuni sau? Eu am avut Iau trei 5 opțiuni. Pe cine îți dă opțiunile astea? Guvernul? părinții. Părinții s-a dat. Deci părinții au zis, ori te duci la copii cu nevoi speciale, ori te duci dracu. Sau, care au fost opțiunile? So what happened in the end? Cum am ales? Da. M-a sfătuit o... Nu, care era cealaltă opțiune? Asistență socială. Ah, ok. Tot acolo, da? Deci tot acolo. Ok, interesant. Ah, bravo, ok. Ești bine, e bine frumos acolo. Da, am și job. Vezi? De asta întreb. De asta întreb. Acum eu sunt șomeră, n-am bani, aici am 8 gânduri să mă figure out my life, să-mi găsesc. Ok, aplauze pentru domnișoara, bravo ei. Eu am fost foarte răcită și prietenul meu mi-a făcut o frecție cu carmol. De ce trebuie frecat cu carmolul? Spatele, piciorul? Ce doar? Să prietenul meu a făcut frecție cu carmol și după aia a lăsat sticluța pe noptieră lângă sticla de sirop de duse. Dimineața când m-am trezit, în loc de sirop de duse, am luat o gură zdravănă de carmol. Nu recomand. Unde ești? Că sunt curios ce gust are carmolul. Unde? Ah, ok. Fix în spatele lui Filip. Perfect. Cum te cheamă? Ioana? Și unde e prietenul tău? Aici. Cum te cheamă? Șerban. Șerban și Ioana. Când ai făcut frecție? Cam acum un an. Ok. Și carmolul? La bun. Ce gust are carmolul? Foarte mentolat. E mentolat foarte mentolat. Bă, sună bine deocamdată. Știi că nu e bine. Și așa, ai vomitat după aia sau? Am încercat, dar n-am putut. Ai încercat să-ți bagi 2 degete pe gât? Dacă nu avem mai ceva să te învețe. Ai 2 degete? Hai. Acum mai ești răcită, ești ok? E bine? Ce faci tu așa de fapt? Ce job ai? E mai complicat. La un carmul? Non-stop? Hai să ghicim. Nu să ghicim. Ok, dă-ne așa un domeniu. Pisici. Media, să zicem. Media. Ești la horoscop. Vedeți horoscopul la Digi24. Caută oameni pe internet. Practic, pentru o firmă media. Aia e stalker. 20 de ani. Ești headhunter? Nu chiar. Deci cauți oameni pe internet pentru companie media. Da. Dar nu ca să-i angajezi. Cineva a zis video chat, cineva a zis profiler. Compania asta licențiază clipuri de video și le vinde mai departe și fac banii cu tine. Licențiază video? Da, dacă tu ai filmat un clip, compania asta licențiază, îl vinde mai departe și împarte banii cu tine. Este public relations, e ceva în tine, da? This is my public relations guy și să zică. Ok, deci dacă ai un video online, cineva ți l-a pus, îl licențiază și îți dă bani înapoi. Da. Să nu îți ia cineva TikTok-urile să se pună în altă parte. Exact. Da. Ah, am și eu niște TikTok-uri. Și tu, Șerban, ce faci? Aceeași chestie, doar că de mai mult timp. Deci, e un fel de nepotism la compania asta de media, știi? Gen, merge banul, dar să meargă la noi în casă, nu la alții, știi? Gen. Na, și n-ai de ce făceai? N-ai de să bagi Șerban în IT. IT, ok. Și ai zis, bă, lasă treacă cu IT-ul, că acum ai băgat de licențiat, aici-s bani, știi? Na, și lucrezi, e cu un post de televiziune sau ce o firmă media? Pentru o firmă media din America, da. Ah, ok. Și vă place? Da, e ok. Ce fel de video licențiați? E mai amuzante. Chestii virale. Chestii virale, da.
Care e cea mai virală chestie care ați licențiat-o? COVID-ul? Videoclipul de COVID? Asta nu prea. Pro-COVID sau anti-COVID? Nu prea lungă asta. Șușoacă, da? Când era cu mască în Parlamentul European. Aplauze pentru ea, hai să facem câteva de astea. Aplauze, bravo lor! Am fost la un date în facultate. First date. Eu am băut un suc. A costat 15 lei. Și el a plătit nota. A doua zi, când m-a invitat la un alt date, eu am zis nu. El a zis, pe trebuie, că ți-am plătit sucul. Deci ăsta e contractul nescris, știi? Și eu am zis că îți dau bani înapoi pe suc dacă trimiți contul. Și acum întrebare, ce credeți că am făcut? Credeți că i-am trimis banii în cont sau nu? Eu cred că nu. Ai trimis banii? Băiatul ăsta, bă, măcar jumate, că plătit sucul, ăla dracu. Dumneavoastră ați plătit un suc pentru doamna? Sunteți împreună, nu? Căsătoriți? Nu sunteți cu sucul? Acolo la ce ați ieșit? La o mirinda? Nu, la o... Nu? Are bani? Voi ce faceți? Ce lucrați? În ce domeniu? Inginer? Și inginer, nu? Arhitect? Wow. Ea face design? Ea face designul, el construiește. Și instalațiile. Deci instalatorul. Trebuie să curățăm țevile, ha? Și în arhitectură ce fel de clădiri faceți? Unde? Ca să vedem așa un fel de privim în viitor. A, în Canada faceți? O să faceți, nu la Pitești. Pe cum, pleci în Canada sau faci pentru Canada? De acasă faceți design la stații de metrou în Canada. În Canada unde? La Toronto, la Montreal? Interesant. Și cum s-a nimerit? Gen... Ah, ok. N-ați zis. Vrem pe cineva din România cu expertiză, că am auzit că faceți autostrăzi. Hai și cu... Hai să băgăm mâna. Un prieten a fost combinat cu o tipă mai în vârstă ca el, o perioadă mai lungă de timp. Tot găsea pe la ea obiecte bărbătești. Ea spunea că sunt ale tatălui. Dar ea, de fapt, era logodită. Obiectele nu erau ale tatălui. Erau ale soțului viitor. Atât. Gen, ăsta primea și eu ceva, pe parte, da, cam atât. Și până la s-a întâmplat. Deci femeia era mai în vârstă și dădea la mai micuț. E pe bune? Tu ești? Nu, eu dau un pic. Și ce a făcut până la urmă? Deci el a dat. Până n-am mai dat. Sounds like a happy ending, știi? Gen, bă, el a dat și după aia a fost. Ai. Dar gen, a dat emoțional? Deci a fost emotionally connected to the dat. Și după aia a aflat că se mai da și de altă parte. Credea că e taică și dădea. Nu, și acum gen e depresat, are probleme emoționale, că gen iubirea vieții lui era iubirea vieții altuia. Se mai întâmplă, știi? Cineva zice că e a skill issue. N-a dat destul de bine. E destul de normal, spun înșelatul aici în România, în București? Se înșelă, da. Băi, eu înșelă fiecare zi? Eu nu știu ce faceți voi, stați așa degeaba. Ați avut probleme cu înșelatul sau? Cine a zis da? Nu eu? Eu nu înșel? Nu? Faceți niște gânăge dacă ați fost înșelat. Ok. Niște gălăgie dacă ați înșelat. Ați înșelat? Da. Da, bineînțeles. Nu am și eu drepturi? Toată lumea din seara asta înșelați, în sigură. Așa, revoluție! În ce condiții ați înșelat? Nu trebuie să ne ziceți prea multe detalii, așa? Nu era nimic serios. Ah, ok. Nu spune atunci. Deci, eu deja eram logodită, știi ce? Ok, dar n-a fost. Era așa, mai tânără, mai una alta, fac. A fost la un bar, la o ceva? Care a fost? Hai că nu judecăm, dar suntem curioși. Mai nu știu, era tânără. Se întâmplau lucruri
Lucrurile astea nu era chiar așa... Da. Frowned upon, știi? Da, de ce că nu-i frowned upon, dar ăștia mint. Ok, aplauze pentru doamna, bravo ei! Deci mama fostului m-a făcut cățea. El a aprobat, apoi a fugit în alt oraș cu aparatul meu foto ca să se facă model. What the fuck happened here, știi, gen? Deci maică sa a fost cățeau! Și el a fost, da, dă foto. La ce vârstă a fost asta? În 2021? Da, în 2022. Și unde s-a întâmplat asta? Pe cât erați împreună? Da. Păi și maică sa ce treabă avea? V-ați despărțit? Și a vorbit cu mama lui la telefon, pe speaker. Mama lui a That's a weird... Da. E cam dubios. Ne despărțit. O sun pe mama. Mama! S-a despărțit de mine. Jigudiu. Sau ce? Cățeau, sorry. Eram mândră că el s-a despărțit de mine în iubire. Vezi, mai bine înșelați. Asta e morala, știi? Dă-i recu de jigodi, mai bine înainte lor. Așa? Dar, cum, maică sa la tine? Deci tu te-ai despărțit de ce supă maică sa imediat? Nu. Deci el s-a despărțit de mine câteva zile înainte. Mhm. Trebuia să stau în continuare în acel apartament. Și la un moment dat am vorbit cu mama lui și a vrut să dea pe speaker în timp ce vorbeau despre mine. Și m-a făcut cățea. El de față cu ea a spus că nu e ok să zic asta și a știut telefonul și mi-a zis că a avut dreptate de fapt. Mai bine îl înșelai, ok? Mai bine îl înșelai și scăpai. Și după aia ți-a furat aparatul foto. Da, ne-am separat și a rămas aparatul la el. Trebuia să facem Jumătate. da. Tu iei filmul, el... Era digital. Ca să se facă modelare, nu se facultate. Wow! Well, that's a commitment. A ieșit A renunțat la facultate să facă model, dar arăta bine așa? Cât în poză? El spune că da. Și s-a făcut model? L-am văzut într-o reclamă la Lensa, dacă ajută. La lenza? Ochelari, mersi. Deci și-a urmărit visul. Da, păi și acum mai ții like pe Facebook, pe Instagram. Mi-a dat bloc când i-am cerut banii. Da, ești cățeau. Nimic nu te mai satisface. Dar acum ești într-un loc mai bun. Ai pe cineva cu tine? Perfect. Și mai bine, ha? Ai prieten, bravo, ok. Aplauze pentru ei, bravo ei. Ok, am rămas fără timp, aplauze pentru toți care ne-a scris ceva aici, și pentru Luana, și pentru Freddy, și pentru Clubul 99, și pentru voi. Sper că v-a plăcut, ne-am pe viitor, o seară plăcută, pa, pa!